În curând, Prahova va avea un nou drum național menit să decongestioneze traficul infernal de pe DN1 între Ploiești și Brașov. Este vorba de transformarea, modernizarea și lărgirea unui drum județean. Noua șosea națională va avea 52 de kilometri și va lega Valea Doftanei de Săcele, județul Brașov. Accesul se va face din DN1 prin localitatea Bănești. În plus, vor fi construite centuri ocolitoare ale localităților Câmpina, Comarnic și Bușteni. Ce am discutat azi despre Valea Doftanei, deci transformarea acelui drum județean într-un drum național, dinainte de Câmpina până la Săcele, unde cu sprijinul prefecturii și a Consiliului Județean, cred că într-o lună putem avea toate documentele puse la punct, astfel încât să introducem în guvern decizia de a materializa acest drum. Nu am ajuns încă să ne facem calculele de costuri, pentru că noi am vorbit inițial despre un drum județean, el a fost proiectat ca un drum județean, probabil că acum vor fi și anume modificări, pentru că un drum național are altă dimensionare și la nivel de elemente geometrice și la nivel de trafic. Am decis astăzi împreună cu toți primarii care au fost implicați, ca din Bănești până la ieșirea din județul Prahova, să cedăm acest drum județean, respectiv comunal, care e pe teritoriul fiecăruia, prin hotărâri de guvern către Ministerul Transporturilor, astfel încât să poată ieși hotărârea de drum național. Oficialii au discutat și despre construcția autostrăzii Comarnic-Brașov, însă nu au fost avansate termene noi. La întâlnire au participat și reprezentanții Companiei Naționale de Drumuri, care ar trebui să rezolve anul acesta și montarea separatorilor de sens pe DN1, șoseaua din România cu cele mai multe accidente de circulație.